ea să fie o capelă spirituală. Vă mulțumim și eu suntem recunoscători că ați ținut ca să fiți prezenți și să binecuvântați o semnială acestor oameni care vor avea în sfârșit ocazia ca de zilele Paștilor care se apropie să se roage în condiții optime. Sperăm ca cuvântul de învățătură pe care îl veți adresa să fie un îndemn ca de acum înainte să se lucreze și la biserica vie, pentru că doar în astfel de condiții putem traversa vremurile destul de grele în care ne găsim. Amin, să ne binecuvinteze Dumnezeu, Părintelui Ostenitor și tuturor credincioșilor, să le răsplătească Dumnezeu și să primească Sfintele rugăciuni din partea Părintelui Mitropolit, binecuvântarea și dragostea sa părintească și să ne ajute Bunul Dumnezeu să ducem la bun sfârșit această lucrare de sfințire a capelei. Dumnezeu să ne binecuvinteze.